Bun venit la Wolfschanze, nu știu dacă Da, zic bine, Wolfschanze, nu vă corect. pronunț și în poloneză. Este locul Sau bârlogul lupului în lupului. română. Este unul dintre locurile poate cele mai importante pentru al doilea război mondial. De ce? Pentru că aici Hitler a stat în timpul războiului mai mult de 800 de zile. Asta înseamnă undeva la mai mult, aproape 3 ani. Aproape 3 ani, da, 2 ani jumate. Haideți să vedem împreună cum arăta bârlogul lupului. Bârlogul Lupului este un complex de fortificații, a cărui construcție a început la 1940, atunci când Hitler a decis că are nevoie de un cartier general. Pe frontul de est. Da, atunci când începea operațiunea Barbarossa. Construcția acestui complex de buncăre s-a făcut într-un mare secret. Națiunile aliate nu au știut despre acest loc până la final, când Rusia, când a trecut în ofensivă, a trecut pe aici și doar atunci l-a văzut. Acest loc nu a fost văzut din avion sau cunoscut de către spionii aliați. În aproximativ 180 de clădiri au fost construite de diferite tipuri. Au fost folosiți numai puțin de 28.000 de muncitori. Aceștia au provenit din Germania. Am spus că totul a fost ținut în mare secret și acestora, după cum am zis, li s-a spus că se face o fabrică de ciment. La terminarea războiului, numai puțin de 54.000 de mine antipersonal și antitank au fost descoperite și dezgropate din jurul complexului. Tot aici este locul în care, în 20 iulie 1944, a avut loc unul dintre cele mai mari atentate la viața lui Hitler. Și singurul care avea șanse să reușească, pentru că, dacă ați urmărit filmul Operațiunea Valkyrie, vedeți acolo că a avut noroc Hitler, pentru că cineva a fost încurcat de geanta pe care Klaus von Stauffenberg, Stauffenberg, conte. Dacă pronunț eu asta, nu o să iasă bine. A lăsat geanta cât mai aproape geanta cu explozibil cât mai aproape de Hitler, dar cineva a mutat-o și a pus-o exact sub o masă foarte rezistentă, așa că daunele nu au fost mari. Da. Buncărilor principale, cel puțin cele ale lui Hitler și celelalte care au mai rămas în picioare, este între 2 și 3 metri. Hitler a încercat în 1944 să extindă complexul, dar nu a mai avut timp datorită invaziei sovieticilor. Interesant la acest obiectiv, față de alte locuri în care a stat Hitler, este faptul că acesta nu a fost distrus de către aliați, de aviație, de bombe, nu. Când nemții au plecat în grabă în noiembrie 1944, ei au fost cei care au distrus din interior, folosind undeva la 6.000 de kilograme de explozibili. Și chiar și din interior n-au reușit să le distrugă, după cum vedeți în imagini. Mai sunt unele dintre ele care nu sunt în picioare, dar se văd cât de mari și cât de groase și cât de complicat au fost construite. În momentele cele mai aglomerate, în întregul complex se aflau undeva la 2000 de persoane. Aici numărăm servitorii, principalii decidenți ai regimului nazist, împreună cu forțele de apărare. Erau 3 inele de securitate
doar în interiorul complexului. Bineînțeles că acesta era apărat de brigăzile SS, dar cu toate acestea, Klaus Von Stauffenberg. care a reușit să plece totuși de aici, dar a reușit să plece pentru că totuși el era un ofițer decorat și participa la întâlnirile cu Hitler. Vreți să cred locul ăsta, dar totuși petrecându-și mai mult de 800 de zile aici, Hitler a avut întâlniri cu mai multe personalități dintre aliați. Unul dintre ei este cunoscut și nouă, sau în istoria noastră, este vorba despre mareșalul Ion Antonescu, care a fost aici în vizită la Hitler. Dacă vă aflați în apropiere de Gdansk sau dacă faceți un tur, cum facem noi acum în Polonia, ne vă recomandăm să faceți o vizită la Wolfschanze. Wolfschanze. Am zis bine. Pentru că este o pagină din istoria noastră europeană. Intrarea costă 20 de sloți. 25 de adult. De adult, atât? Da, și copil 20. Parcarea 15 sloți. Spațiul este larg. Aveți ce face aici 2-3 ore. Dacă vă interesează subiectul, să știți că am fost și la Berchtesgaden, așa se numește. Da, Berchtesgaden. Vă punem link-ul și vă puteți uita la video de la Berchtesgaden, care este, Berchtesgaden. nu mai pronunț eu, este locul construit pentru întreaga elită a partidului nazist. Așa. Și locul de relaxare. Da, Lui Hitler. când nu veneau aici să dea ordine, mergeau acolo să bea. Vă salutăm și ne vedem în următorul vlog.